astăzi, unde nu știu. Pe data de ziua de astăzi. Da, da. Nu mai spui data. A uitat. Și ai 31. Așa, bă. Dă-ți drum. Înainte de a începe, să vă prezint ordinea de zi, dacă sunt probleme cu privire la procesul verbal la ședința de zi. Trecem la ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind modificarea ASCD în 2028 a 6-a 2000. Vă rugăm, oleacă. Punctul numărul 2. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului la data de 31-a 7-a 2019. Punctul numărul 3. Proiect de hotărâre privind proiect de hotărâre privind aprobarea unor măsuri cu privire la accesul la imobilul teren cu numărul cadastral 62643, situat în satul Răcătău, comuna Horgești. Proprietatea domnul Popoviș Mircea Constantin. Și punctul numărul 4, proiect de hotărâre privind modificarea inventarului bunurilor aparținând domeniul public al comunei Horgești. Punctul numărul 5, proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale a patrimoniului Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău. Și punctul numărul 6, după cum știți, întrebări și interpelări. Dacă sunteți de acord cu ordinea de zi. Singurul remarcă, mă rog, la proiectul numărul 3 și ordinea de zi, dacă scopul acordării acestui domn de servitute reprezintă vânzarea ulterioară a terenului, voiam să-l întreb pe domnul primar dacă... Păi să ajungem acolo, domnul Dămoc. Păi tocmai voiam să propun retragerea lui de ordinea de zi, dacă scopul este vânzarea, și să-i propun domnului primar să achiziționăm noi acel teren. Da, dar noi hotărâm drumul de servitute. Eu, noi nu stabilim dacă vinde terenul, nu putem discuta cu proprietarul. Tocmai zic proprietarul a solicitat... Să nu fie scopul acordării acestui drum de servitute, creșterea artificială a valorii, ca mai noi să-l cumpărăm sau luăm cineva la suprafață. Deci scopul proiectului de hotărâre este solicitarea domnului Popovici, ați avut în mapă trimisă, care dumnealui vrea să-și intaboleze suprafața respectivă de teren care se află în spatele căminului Cipura. De la OCPI, nu îi poate viza cartea funciară fără un drum de acces la nu ați considerat oportună achiziționarea lui de către primăria Horgești? N-am gândit. Este și extravilană și extravilană acolo. N-am discutat. În privința asta n-am discutat decât solicitarea dumnealui de acces la terenul respectiv. Adică, practic, de întocmirea extrasului de carte funciară. Da și ăla, din 6.000 de metri, poate să dea și el 100 de metri. Așa se face drumul. Dacă trece, trece. Mai contest, mai vezi. Secretar Popovici, fostul inspector. Da, am trecut din era la punct. Dar de ce am la punct? Da, putem să acord cu ordinea nimeni. Păi, cum ai zic, e primul cu ele. Nu, nu nici de ochimă. Spune-ți la pot ordinea de zi. Are o timpă veșnică. Nu, eu n-am văzut votat ordinea de zi. S-a procesul verbal. Spune-mi la pot ordinea de zi a ședinței. Haideți, domnul. Dar a aprobat-o odată. Nu, nu s-a aprobat. Ordinea de zi, mai supune la tot, domnul. Mai supune la vot aprobarea pus-o ordinea de zi. Împotrivă? Împotrivă. Abține?
Două acțiune, da? Pentru 12 avem pentru și două acțiune. Trecem la punctul numărul 1. Proiect de hotărâre privind modificarea HSL-ului din 20-28 a 6-2019. Domnul... Da, o să vă explic de un mare lucru. O să fie și doamna consilieră. Practic, s-a aprobat în rectificare, în ședința de luna trecută, am aprobat această rectificare. Nu am durat să sunteți de acord cu mutarea banilor, numai că nu s-a stipulat pe cum expres, pentru faptul că vin din excedent. Pentru chestia asta, doamna contabilă, ducând rectificarea bugetului, cei trebuia de la finanțe... Trebuia un articol pus că se utilizează suma de din excedent. Din am fost de acord să vină, dar nu am spus de unde vin banii. Asta da. Din redactare. De asta e și modificarea respectivă. Atât. Dacă aveți ceva întrebări, doamna contabilă. Eu aș avea o singură întrebare. Aș vrea fi fost ok să precizăm și care a fost suma totală acordată de fiecare capitol, pentru că, de exemplu, eu la punctul de reprimire și de lege știam că nu mai sunt bani. Suntem la punctul 1 cu modificare, atâta. Avem treabă cu religie. Domnul Dămov, vă grăbiți? Tineret să bată un vin. Dacă nu sunteți la vot, puneți la vot proiectul. Puneți la vot, că s-o discutăm. Punem la vot proiectul numărul 1. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate, da? Merge bine. Trecem la punctul numărul 2. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de la data de 31 a 7-19. Da, o să vă prezint în mare despre ce este vorba, având în vedere solicitările pe care s-au făcut și am discutat o parte din ele și în momentul ședinței trecute, v-am prezentat atunci necesarul de suplimentare la drumurile comunale, la unei anumite sume, venim cu propunerea în fața dumneavoastră de virări de credite, de rectificare pentru virări de credite, la sume de 50.000 de lei de la bunuri și servicii primărie la drumuri și poduri, de 30.000 de lei de la cultură, recreere, religie, și o să vă explicăm și de unde vin de la bani alocați la reabilitarea centrului comunitar, având în vedere că unul dintre proiecte este legat și de acest caz. Așa și nu mai avem timpul efectiv să facem și execuția acelui proiect. Da, o să vă explic și în momentul respectiv. Și aducem la echipamente, la mașini, pentru că aprobând luna trecută suma necesară, am considerat necesar să luăm tractorul respectiv cu remorcă, să achiziționăm și o lamă de zăpadă, să-l facem, să lucrăm cu o lamă de zăpadă, să-l facem un tir și pe perioada de iarnă, și o sărăriță pentru a împrăștia acelerea pantului. De aceea venim cu suplimentarea sumei respective și mai avem la cultură, recreere, religie, tot de la centrul comunitar, suma de 18.000 de lei pentru reparații, încheierea proiectului de reparații capitale Școala Horcești. Mulțumesc! Dacă aveți întrebări, doamna contabilă, vă pot. Ce să scrii la cuvânt? Domnul Dămoh. Ok, spune, vin stai deschis. Cât ăsta vreau să ne spuneți? Câți bani am avut noi alocat total la culturile tăie și religie? Și câți bani deci încercați la centrul comunitar s-a renunțat total? Nu. Nu, au fost 135.000 de lei. Nu. Am luat 48.000 de lei acum și au mai rămas 87.000. Ok, și cei 50.000 de lei de la bunuri și servicii, ce au alocat inițial? De la bunuri și servicii s-au luat 50.000 de lei.
pentru drumuri. Nu, am zis pentru ce s-au luat, zic, pentru ce erau alocați inițial în bugetul inițial. În bunuri și servicii, dar atunci erau planificați pentru toate lucrurile. Că exact. Au fost puține discuții, că nu sunt bani acolo suficient. Și s-au pus bani să consideră că domnule să... Zic, nu știu, o să vedem. Noi sperăm să ne ajungă să nu închidem lumina până la sfârșitul anului. Atât, domnul. Da. Mai este cineva? Mai dorești? Da. Nu. Atunci supunem la vot amendament. Proiectul are un amendament. Doamna Cotare, da, articolul 1 vine sub formă de amendament. De noastră a fost comunicat proiectul de hotărâre cu două articole. Pe comisie am dat propunerea cu acel amendament, articolul 1, articolul 1, vechiul articolul 1 trecând pe articolul 2. Da. Mai întâi trebuie să pus la vot amendamentul. Da, da, da. Ce devine articolul 3? Așa trebuia, dar am văzut. Așa e inversat. Așa trebuie. Da. Așa trebuie. Pe hotărâre va apărea. Deci supunem la vot. Da, trebuie și explicat înainte de a supune la vot, cred eu, că ar trebui explicat, doamna contabilă, că există amendamentul acesta. Ca să știm cunoștință de cauză. Majorăm partea de venituri 42.65, finanțarea Programului Național de Dezvoltare Locală. Sume ce se vor încasa pe măsura solicitărilor depuse la MDRAP, în funcție de lucrările efectuate și facturile emise de constructor, cu suma de 2.596.743 de lei, conform contractului de finanțare și devizului general actualizat. Este suma finanțată pentru școala Sohodor. MDRAP-ul ne dă banii în funcție de facturile care le avem, facem solicitarii și ne dau suma. Acum trebuie să ne dea 59.000 și ceva. Și o să ne dea tot pe rând. Noi am prins toată valoarea contractului ca să nu ne întâlnim de fiecare dată pentru fiecare sumă, plus că ne dau banii și în 10 zile trebuie să plătim constructorului și nu avem timp să... Asta este doar suma finanțată. Suma finanțată, nu este... eligibilă, exact, suma totală. Da, suma totală. Și majorăm partea de cheltuieli, 6550, 710101, alte cheltuieli în domeniul învățământului construcției, obiectivul construirii de școală, în sat Sohodor, Comuna Horgești de Bacău, cu suma de 2.596.743. Se înțelege că finanțe lucrările la școală. Da. Da. Ordinul din începe lucrările este dat cu data de 1 august. În decembrie era dat din decembrie. Potem? Din decembrie era dat atât ordinul de începere la Codul Zodian, cât și la școală. Nu dăm mai bine mai târziu. Noi dăm ordinul de începere a lucrărilor în momentul când avem toate documentele la dosar. Înseamnă că ați mințit în decembrie. Posibil. Mulțumim pentru sinceritate. Dar nu-i mărturii nici nu. Asta îl condamnă legea. E doar o promisiune. E politic cu factori. Nu este la vot amendamentul. Supun la vot amendamentul. Dacă nu a fost o hârtie la dosar... Este un tip pe care în loc să ne bucurăm că se dat ordinul, acum găsim... Da, asta e pericol. Amendamentul este supus la vot. Împotriva, abține? Eu am fost pentru. Deci nu avem. Eram ocupat. Și ultimul, doamna contabilă? Spuneți la vot în formă amendată. Supunem la vot în formă amendată proiectul de hotărâre. Împotriva, abțineri? Avem unanimitate, da? 1-3. Trecem la punctul numărul 3. Proiectul de hotărâre cu privire la aprobarea unor măsuri, așa cu privire la reglementarea accesului la imobilul Tierier. Asta e cu domnul Popovici, doar că tău rezești, așa? Da, haideți să începem să vă spun care sunt motive care a stat, adică documentele cred că le-ați primit la mapă, care a stat la baza inițierii acestui proiect de hotărâre. Avem solicitarea domnului Popovici Mircea Constantin din București, care ne solicită în urmă. Dumnezeu lui este moștenitor și pentru unitate de carte funciară
dat să facă să-și întabuleze suprafața respectivă, ne-a solicitat, OCPU i-a solicitat dumnealui și dumnealui prin toți cererea 4157 depusă pe 2-7-2019, ne cere un drum de servitute pentru terenul menționat. Urma solicitării dumnealui am repartizat această cerere, s-a format o comisie compusă de domnul secretar al operatului, doamna consilier superior Munteanu Mihaela, doamna inginer și domnul Budău Anton, pentru a verifica într-adevăr dacă nu mai există o altă cale de acces, așa cum spune legea. Un referatul aveți, nu? Comisie la tabla noastră, în care dumnealor spun că în această situație, terenul respectiv, situat în spatele căminului cultural, în concluzie zice faptul că terenul proprietate în momentul lui Popovici, Mircea Constantin, este un teren fundat, neavând cale de acces la un drum de utilitate publică și propunem, comisia respectivă propune constituirea unui servitut de trecere. Dreptul de servitute o să vă explice din punct de vedere legal, domnul secretar, ce reprezintă acest drum. Este vorba de o lățime de 6 metri și o lungime de 81,61 metri. Terenul va rămâne în proprietatea în domeniul public al Comunei Procești. Domnul Popovici, având numai dreptul de servitute, numai dumnealui, de servitute pentru accesul la terenul respectiv. Astea ar fi în mare. Dacă mai sunt întrebări, suntem la dispoziție și vă răspund. Nu știu, am prelungit terenul până la urmă. Deci, erau construcții, trebuia să facă un alt an. Da, mă rog rău. Scriți-vă la cuvânt. Eu, la început, mă opun când auzi în numele Popovici. Scrie la cuvânt, domnule. Da, v-am zis, păi s-o ascult, domnule. Păi eu am zis adinea ori. Lasă, domnul, domnule. Te lăsați, că da, da, zici, domnul. Hai, zice dumneavoastră. Are cunoștință, Popovici. Popovici, familia asta a avut un teren lângă școala Recea. Și l-am rugat, domnul Popovici, ați fost inspector școlar atâția ani de zi. Lăsați terenul ăla, vă dăm în altă parte, lăsați terenul pentru școală. Nu, l-a luat și l-a vândut. Dar nu-i Popovici inspectorul, alt Popovici. Dar nu-i tot familia Popovici. Vă dați un exemplu. Popovici este și preotul Popovici, care a fost la Hodes. Dacă vrea acolo, în spate, căminul, e vorba din familia... Și mai e cineva care vrea să treacă și pe acolo, numai că... Era conflict de interes. După aia o să mai duc, mai vrea cineva să treacă printr-o școală, da. Printr-o primărie și tot așa. Da. Crezi, nu-i nicio problemă. Da, hai să-ți spune așa, așa să-ți spune părerea. Mai ales domnul. Nu, atât. Bine, mulțumesc. Domnul Trufescu. Domnul secretar, explicați în câteva cuvinte legalitatea solicitării domnului Popovici. Domnul Popovici deține acest teren. Asta știți. Care, din punct de vedere și a constatării la fața locului, este considerat locul fundat pentru că nu are o ieșire la un drum public. În baza articolelor 755, da, sunt enumerate până la 700 okay. Și ceva din codul civil, este adevărat. Reglementarea din codul civil este destul de slăbuță, dar există reglementare servitute. Acesta poate solicita o servitute de trecere pentru a-i se asigura accesul la acel loc. În ce condiții? La ce vă referiți când întrebați adică condiții? Adică văd că aici în proiect a spus că e imobil. Există un imobil acolo, așa ce... Terenul este considerat imobil, imobil în accepțiunea legii. Eu pun niște întrebări ca să mă lămurez. Ce e întrebări? Ok, nu ați mai lăsat problemă. Dacă punem costul de întrebări, vă grăbiți? Nu. Domnul Crescu. Deci, într-adevăr, termenul de imobil se aplică și la construcții și la... Domnul Tuvescu, nu este jurist, domnul Crescu. N-are de unde să știu termenii. Domnule, dar mai întreb în stânga, în dreapta, ce-mi cunosc. Păi, acum întreb, mă observați când întreb.
Problema a plecat de la momentul în care proprietarul dorește să intre în circuitul civil acest teren și trebuie să facă întabularea. Întabularea nu poate fi făcută față de o suprafață, fie ea în intradinul sau instagram, dacă nu are o cale de acces. Neputând face această întabulare, automat nu poți să-l introduci în circuitul civil, ceea ce privează proprietarul de drepturile sale care derivă din dezmembrarea dreptului de proprietate. De aici a plecat această cerere. Asta înseamnă putea să-i ceară la oricare din vecinii ceilalți. Drum de serviciu. Domnul Guvernul pune niște întrebări la care cred că suntem interesați cu toții, nu pune numai în interesul dumnealui. Deci drumul, accesul la terenul respectiv s-a făcut printr-un document semnat de domnul post primar, domnul viceprimar, primar interimar, domnul Dancă, la care în momentul ieșirii meu ca mandat are accesul meu verbal de acces la terenul respectiv. Deci domnul a semnat o declarație prin care îi dă... Nu declarație, are un document în care se poate intra pe... I-ați dat voie să tranziteze curtea căminului. O ATD. Eu acum, știți că am discutat și cu o parte din conducerea primăriei și suntem în situația de a crea un precedent. Adică la ce mă refer? Mai sunt și cetățeni care se află în situația domnului Popovici și care pot să vină peste noapte și să solicite acest lucru. Mă refer aici la terenul de sport. Poate să vină domnul Fedu, care nu are acces... Sau 3-4 sunt acolo. Sau 3-4 persoane care sunt acolo. Asta ce înseamnă? Că noi vom fi nevoiți să stăm la dispoziția lor și să rupim din domeniul public teren de fotbal, curte, pentru a le asigura lor accesul. Dacă a existat cândva o înțelegere între primărie și... De ce nu ați mers tot pe ideea asta? De ce trebuie neapărat? Că n-ați înțeles aspectul ce vreau să fie un atât timp cât faci intabularea. Eu am spus-o din prima, exact mi-a spus domnul Dăboc, am răspuns, vă răspuns și domnul secretar. Atâta timp cât terenul respectiv nu este intabulat, se putea face pe înțelegerea făcută cu domnul Dancă și verbală cu care am dat acceptul să intre să-și poate lucra terenul. Pentru că mi-am pus problema și proprietarul respectiv, pe unii intră. În momentul când revin asupra ideii, dumnealui vrea să-și facă intabulare și avem deja schiță făcută care nu este vizată de OCPI, în care au venit înapoi și au zis, domnule, nu avem cum să vizăm, din punct de vedere legal, această extras. Ați făcut mă cu proiectul ăsta? Da. Păi n-am spus, dar nu a citit. Deci am citit. Și la vecini? Extrasul, comisia a fost acolo la fața locului. Și la vecini? Adică, dacă spuneți ceva, spuneți, ridicați problema și venim. Tot aud pe aici șoșotindu-se, care i-a mutat gardul 6 metri, care i-a mutat... Da, dar dacă șoșotim și nu vorbim degeaba, șoșoatele nu se pun nicăieri, domnul Vădălă. Așa a procedat de fiecare dată când veniți în teren. Au venit comisii la măsurători cu cadastru împreună, fără ca omul să fie proprietar. Pe ce bază depuneți cereri și vă deplasați pe câmp sau în alte... Cum adică? Deci trebuia să măsurați și la vecini, să vedeți. Poate mai din la căminul cultural mai e și la vecini o parte din... Concret, domnul. Venim, concret, vecinii, unul e stânga, unul e stânga și unul e în dreapta. Ce atâta concret? Păi, trebuie o carte funciară, nu? Mergeți la fața lor, măsurați din nou, exact, în dreapta l-a luat cu japca, în stânga îl dăm noi și vedeți. Okay. În dreapta, aia auziți, l-a luat cu japca, în stânga îl dăm noi. Nu, și domnul Dan, știi mai mult decât... Deci, da, o fost primar, cererea domnului Popovici a fost îndreptată către primărie, către acest teren și noi a trebuit să-i răspundem cererii. În condițiile în care, ceea ce am văzut că se întâmplă, noi am fi dat un răspuns negativ, cu siguranță persoana în cauză ne-ar fi acționat în instanță. Normal. Atunci s-ar fi judecat cine? Primăria cu Popovici. Nu poți să-i dispui unui proprietar cu cine să se judece. Nu poți să-i spui de ce nu te judeci cu celălalt vecin să treci pe acolo. El cu noi înțelegea să se judece. Cred că s-a înțeles faptul că este vorba de o servitute de trecere. Acolo acel teren nu va fi scos din domeniul tot public. Terenul primării. Doar se va trece pe el. Va avea un drept de trecere la momentul când dorește să-l folosească. Este o servitute. Și numai de proprietarul este efectiv. Dacă erați dumneavoastră, că noi am propus să prelungim căminul cultural, fi prea mic. Nu știu asta. Nu încapi căminul până la vale acolo? Cum?
dacă se duce că nu o vadă. Schimbi poziție, domnul secretar, schimbi poziție. Dar cum vreți să-l întoarcem în viață? Nu, îl punem în cap, așa, ca și în cap. Nu, niște, deci, merge pe ideea unor bancuri în ceea ce discutăm. Păi da. Exact, ar trebui să vorbim strict. Întrebarea mea este, în cazul care va trece... Hai să ajutăm pentru el. Va trece proiectul dumneavoastră. Poate îl prelungeam. Calm. Să faceți drumul respectiv. Dar nu-l facem noi. Domnul primar, noi, în momentul respectiv, îi punem la dispoziție terenul în urma hotărârii Consiliului Local. Noi, ca și unitatea administrativă care ducem la îndeplinirii hotărârii dumneavoastră, trebuie să-i mergem să-i măsurăm, dar domnule, până aici ai dreptul aici, până aici trebuie să treci dumitale. Bun. Asta cu pipori sau o să umblați? Nu, o să fac modificare. Păi n-am de cum, păi dacă face tot pe poartă, la ce face? O să facă poartă, o să facă poartă. Acolo unii este drumul de servituții, dacă v-ați trimis schița. Pe suprafața din schiță, adică aceea va trebui. Deci aia, dumneavoastră să aprobați suprafața din schiță, de asta zic, schița trebuie aprobat acolo. Nu că dacă prin absurd se construiește, va mai intra toamna. Cine construiește, cine? Presupunem că se va construi. Noi nu avem drept în momentul ăla să construim. În momentul în care vom aproba această servitudine, noi trebuie să va fi întabulată, nu va trebui să ținem... Exact, va fi întabulată această... Noi va trebui să ținem cont de ea. Noi nu vom putea, și asta este adevărul, nu vom putea construi pe acel... E vorba de el, nici el. Nici el. Dacă nu are servitudine de trecere, nu are drept de dispoziție. Nici gar nu poate face. Dar nici noi nu mai avem voie să construim. Domnul secretar. Nici noi nu. Păi cum ar veni? Îți dau un drum și pe aceea pun casa. După aia am spus cu două imobile. Mai avem dreptul. Aia așa simetri, nu avem dreptul. Prin definiția servituții, proprietarul fondului dominant, dacă are o servitute de trecere, nu poate să facă acte de dispoziție. Poate să facă doar acel act de a trece. Asta este chintesența servituții de trecere. Nu poate construi. Să dăm sau să nu dăm? Domnul meu, dar eu ce să vă spun? Eu am venit cu proiectul de hotărâri. Eu, în baza cererii domnului Popovici, trebuia să... Nu puteam eu să iau o hotărâri și domnul secretar. Noi ne-am făcut partea lucruri ilegale și toate astea. Dumneavoastră aveți dreptul, sunteți cei care deliberativ în care... Dumneavoastră ați fost de acord. Da. Dacă nu erați de acord... Deci o să vedem numai cu drepturi de servitudine. Domnul Dămoc, dacă îmi dați voi, asta este părerea mea pur personală. Nu vreau să influențez absolut în niciun fel de dumneavoastră. Întotdeauna am eu un fel de a mă pune în locul celuilalt. Gândiți-vă că terenul respectiv ar fi fost moștenirea lui Dămoc Claudiu. Ce am fi făcut noi în momentul ăla? Dumneavoastră solicitat. Nu, haideți vorbesc așa, ca să vorbim direct. Dumneavoastră solicitat dreptul ăla de servitutii. Eu ce trebuia să fac? Domne, nu sunt de acord că îl cheamă Dămoc și îl cheamă, eu nu vreau să-i dau voie. Nu fac așa ceva, domnul meu. Deci am venit, am inițiat acest proiect de hotărâre. L-am pus în față, v-am adus argumente pro și contra. Nu ascund faptul că am vorbit și cu domnul secretar, că am pus, domnule, dar nu aprobă. Domnul primar, suntem pacifici, suntem judecată. Omul își continuă. Dar cu siguranță, că ați continuat activitatea. Deci m-ați înțeles? Putea să-i dați un răspuns altfel. Da, domnule, suntem de acord, vă dăm 2-3 metri, să vă dea și vecinul 2-3 metri, vă dăm noi toată. Domnule, dar cum poți să stabilezi eu să merg la vecinul? În funcție de ce, domnul consilier, știți cum am pățit, cu schitul de pe Valea Vazghii. Solicitarea dumneavoastră este la primăria Horgești, nu este nici la vecinul, nici la nimic. Noi putem, nu atâta putem să dăm răspuns. Unul a hotărât dumneavoastră, putem să-i acordăm de servitute sau nu putem. Asta e răspunsul pe care îl vom da noi mâine dimineață, în urma hotărârii dumneavoastră. Da, domnule, urma hotărârii Consiliului Local. Am și o întrebare. Da, domnul. Vă considerați că am luat cuvânt. De exemplu, ce ni se întâmplă nouă dacă nu aprobăm? Ce pățești? Nu se întâmplă nimic, domnule. E obligată prin natura ei primărea să-i dea la omul la un teren, acolo de drum? Există cadrul legal pe care poate fi motivată solicitarea acestei persoane. Nu ne obligă nimeni nimic. Noi putem să spunem că nu, dar asta va crea dreptul proprietarului ulterior de a obține acest drept în instanță. Dacă dumneavoastră considerați că așa și vă asumați... Atunci nu mai opunem ca să nu mai plătim cheltuieli de judecată. Nici aici nu putem să plecăm de la premisa că vom pierde neapărat instanța, de aia există
variante. Deci... Da, dar proprietarul a dat la schimb niște teren în spate, că așa se face drumul, nu numai de la vecinul. Pui tu jumate, vecinul jumate. Care vecinul? Care vecinul? N-am înțeles întrebarea. Deci când se face un drum, cine îl folosește, dar nu, pune... Dar nu facem un drum. Dar ce facem? Că da, nu instituie primăria un drum, instituim un drept al proprietarului, un drept exclusiv care de a trece. Care drum și dreptul de a trece? E mare diferență. Dacă am face un drum, ar intra în domeniul public și ar fi proprietatea noastră. Ar fi, oricum este în proprietatea noastră suprafața, dar ar fi considerat drum și atunci ar fi deschis circulații publice. Ea pus în drumul public. Și atunci, într-adevăr, ar fi trebuit să, ar trebui să-l amenajăm și să ne raportăm la ceea ce înseamnă drum public. Și așa nu stricăm gardul și facem al gard? Dar nu stricăm nimic, noi domnule. Efectiv, se, efectiv cel care are dreptul de servitude va trebui să găsească o soluție și să facă o poartă. Noi spunem, domnule, treci pe aici, sunt regii, treaba lui. Deci, da, face o intrare, el nu, intră, el iese, nu are treabă, nu-i drum public. Dar e bine, punem doar cu barieră și o taxă. Punem cu barieră și o taxă, da. Dacă îmi dați voie și eu să spun câteva vorbe. Deci ne cam învârtim în jurul unui lucru care este discutat pentru că e vorba de persoană și nu de drepturi. Deci, prin Constituție, dreptul la proprietate este garantat de lege, este garantat de stat. Dreptul de folosire a proprietății iar este garantat și asigurat de stat. A îngrădi dreptul înseamnă că îl încalci drepturile cetățeanului, proprietarul respectiv. Acum, ce înseamnă servitutea, v-a explicat domnul secretar foarte bine. Aici ar vrea să fac o mică precizare. Sunt două părți în cazul ăsta. O parte se cheamă proprietarul de servit și o parte se cheamă proprietarul aservit sau proprietarul dominant și proprietarul aservit. Îi între două imobili, proprietarul a două imobili. Proprietarul imobilului cămin cultural cu teren aferent este comuna Horgeri. Proprietarul terenului din spate este Popoviș Mircea, nu știu cum îl cheamă. Omiteți un lucru și cetățenii din Răcătău ar putea să se intereseze și cei din Horgești când nu este ceva secret. Domnul Bunalu, întrebați pe tatăl dumneavoastră, da, când s-a construit căminul cultural la Răcătău, pe a cui teren s-a construit? Pentru că terenurile toate la Răcătău, din stânga drumului cum intri de la Barnea, sunt hectare date de la proprietării din când erau vrăzești și acolo, îți hectare și toate merg din drumul județean cu aceeași rățime până în drum, până în Răcătău sau în limita acolo. Deci terenul ăla a fost a familiei Samoel, nu știu cum îl cheamă. Numai un pic. Domnul. Cum pui m-a dat probleme? Domnul. Domnul, dar ai răbdare, domnule, că nu suntem așa de darnici. Că văd că nu vă, văd că nu vă impacientați deloc pentru terenul ăla care îl ocupă Berdilă ilegal. Fără aprobarea noastră și a fost instanță, hotărâri și nu, se mai, nu, nu vă mai doare capul, dar lăsăm asta deoparte. Ce am spus? Într-o parte la luat. Domnule, dar lasă, domnule, înscrie-te la cuvânt și stai lângă. Problema se pune pe următor. De ce să cer de la altcineva când ăsta este dreptul de, de bucata respectivă, merge din drum până în părâu, comun cu căminul, cu proprietatea comunii. Dreptul de servitute înseamnă că omul se folosește când are nevoie, deci nu în fiecare zi, când are nevoie ca să-și lucreze terenul. Problema se pune că facem garduri, că betonăm, că nu știu ce. Nu, domnule. N-are voie. Rămâne proprietatea, dar după ce se, dacă se aprobă hotărârea asta, urmează ca între primărie și cetățean să se încheie tot conform codului civil un act oficial prin care sunt asigurate, sunt stipulate drepturile celui care a primit servitutea și drepturile și, drepturile și obligațiile și drepturile și obligații celui care a acordat servitutea. Deci el se obligă să-și asigure cale de acces, să intre acolo, să folosească, de-o fără modificare. Domnul, hai domnule, tacele acolo, da, da, obține-te un pic. Da, eu te înțeleg că știi. Da, obține-te un pic. Vorbești două ore, zici eu, vorbă n-am voie. Te înscrii, mă scrie. Măi, tu nu știi să te înscrii. Ce mare greutate. Nu sunt, băi, băi. Domnule drag, dar te rog să fii mai atent. Domnul Cheța, pe dumneavoastră, domnule, cum se poate treaba asta? Nu mă vezi că mă bag peste ori. Deci asta nu ar fi o problemă.
bine. Sunt foarte bine. Nu, se aprobă, nu se aprobă. Omul are dreptul să ceară dreptul de servitute în instanță. Să ceară dreptul de servitute în instanță. Și vă garantez eu că îl va câștiga. Pentru că nicio instanță nu va face cu păi, da, să-i mai dea 2 metri acolo, să mai dea și de să mai dea și din stânga, de pomană, din dreapta, nu știu cum, că acolo nu mai merge nici domnul Dancă, nici eu, nici ăla, nici ăla. La instanță merg avocații și cu cele două părți. Deci, nu avem avocat? Nu, nu avem, asta rămâne. Părerea mea este că totul se rezumă la un nume. Dumneavoastră vă referiți la un nume, nu vă referiți la un drept a cetățeanului care trebuie asigurat. Asta este părerea mea. Votați cum vreți și nu mai puneți întrebări că dacă mai măresc căminul, cum îl măresc și dacă nu știu ce. Poftiți, domnul Dan, dacă vă dăm. Nu spuneți mie ce să spun după aia, vă spuneți părerea și atât. Da, doamne, te rog să mă spuneți. Mi-a spus și eu o părere după codul civil. Da. Mă dale, a spus noi să facem după aia așa sau așa. E treaba noastră cum facem. Păi treaba mea, treaba ta poți să mă dăți. Nu vorbiți cu datorii, domnul Dacu. Vă scrieți la cuvânt și vă spuneți și aveți. Păi și jumătate, scrii la cuvânt ca să vorbești. Nu vorbești nimic. Acum mă spun. Doar am spus o părere, că nu-i bine să ne contradicim așa. Bine. Deci eu nu sunt de acord. Pentru că dacă urmează să se facă protocoale, trebuiau puse pe hârtie acum protocoale. Nu că noi dăm voie și apoi să face ce vrea cine vrea. Mai făcea protocolul înainte de hotărârea. Da, domnule, să spunea în cazul în care trece, da, ce se angajează ăla, ce face ăla, nu așa că noi acum dăm și apoi rămâne la de văzut ce și cum se face. Bine, îl prezentăm dacă vreți să vă prezentăm. Nu. Și când se vede care face cu persoana respectivă, dar de ce? De ce plecând la principiu că trebuie să facem protocoale? Servitutea este definită în codul civil și spune după aia exact se face. Ce obligații are o parte și cealaltă. Da, stabilim obligații și dreptul și obligații. Dar nu vrem să le mai stabilim noi. Nu după aia. Altfel, dar codul civil îl stabilește, domnule, nu stabilește nici primarul, nici secretarul. Stipulează în codul civil ce drept are cel care va obține dreptul de servitute. Da. Eu mă opun pentru că când se face o trecere, dă din pământ, dacă ăsta vrea 500 de metri să treacă, dă de la el 250, dă la primărie în spate și primăria îi dă acces din coace. Nu că primăria dă tot și el din 5 care nu poate da. Nu se face schimb, nu se face. Aveți domnul Dancă. Nu mai am. Bine, mulțumesc. Domnul Crețu. Vezi că nu te-am întrerupt, te rog frumos să mănânci. Avertizare. Știți ce v-aș ruga eu? Nu că sunt răutăcios. Domnul secretar, în primul rând, vreau să vă zic ceva. Era frumos pentru unii, sunt destui care nu cunosc legislația, să fi făcut, să zic, copii pentru, de la articolul ăsta la servitute. Da, le-am, le dau dacă le vrea. Dați-l la cine vrea, să vedeți că acolo nu e chiar așa cum gândim noi. Deci noi suntem obligați. Da. Da, citiți. Și nu vreți să citiți? Nu știu să citiți. Dacă nu știi, învață. După aia vie. Deci, din momentul în care domnul primar, o explica destul de clar, la fel și domnul secretar, că proprietatea rămâne a primării, acest, să zic, proprietar a terenului vecin, vrea să-și facă intabulare și intabularea aia nu se poate face până nu are un drum de acces. E clar că nu-i cu șmecherii cum cred unii. Că vin și alții. Ure, dacă vin și alții și vor servitute și ilegal, trebuie să-i face servitute omului. De-aia plătește taxe și impozite. A, dacă e ilegal și cum spunea domnul profesor Costel că a pus gardul la 6 metri lângă. Nici o problemă. Facem o cerere către primărie, punem autor necunoscut, că așa se întâmplă, vine și-ți bate în poartă, și facem măsurătoare. Și mutăm și gardul. De ce nu încercăm să fim, cum spun eu, echilibrați în ceea ce ne exprimăm? Eu am spus-o. Să zicem că noi nu aprobăm. Să zicem, nu aprobăm și gata. Omul dă primăria judecată, bani cheltuiți în instanță și tot câștigă. Nu ce scuză că am intervenit. Eu atât vreau să mai... Domnul Dămă, poftim. Bun, așa cum a zis, toate discuțiile astea puteau... Dar nu, nu-i da, pot vorbi? Vă scuzați. Toate discuțiile astea puteau să nu mai aibă loc,
dacă era o discuție cu proprietarul și dacă el cu adevărat e interesat să vândă, pentru că ar fi culmea să aflăm peste o lună, două, nu știu câte terenul a fost vândut, și să-l achiziționăm noi. Veniți la București, face agricultură. Era evaluat, aveam preț, făceam ofertă de preț, era achiziționat, să termina toată treaba. La momentul la care, mă scuzați, vă rog, la care se va propune vânzarea, dacă se va propune vânzarea, noi vom avea un drept de preemțiune asupra terenului ca și vecini. Va fi făcut acea publicație de vânzare și fiind făcut aici, ar fi culmea să nu știm de ea. Și atunci, poate să va veni în Consiliu să vă întrebăm dacă considerați-o avem prioritate la cumpărare. Dreptul de preemțiune. Exact. Dacă l-am cumpărat, că ați mers, ați vorbit de servitute. Unul din mijloacele de stingere a servituții este când proprietarul fondului a servit, cumpără cu fondul dominant. Ei, atunci s-ar stinge de drept această servitute, pentru că ar fi al nostru. În condițiile în care noi l-am cumpărat. Dacă nu, va rămâne această servitute. Rămâne în continuare. Dacă noi cumpărăm terenul, se stinge. Da, dar dacă cumpără altcineva, rămâne servitute. Pe lățime, terenul celui care solicită drumul de servitute ar avea acces și pe la SC Gloria Bird sau pe la domnul Fediuc? Deci s-ar putea face și acolo drum de servitute? Deci Gloria Bird sunt două proprietăți diferite pe care noi nu putem dispune, domnul secretar? Nu noi, mă refer dacă petentul ar fi putut solicita drum de servitute de la Gloria Bird, să aibă acces acolo la terenul. Prezentați o ipoteză care n-am avut calcul, pentru că eu m-am raportat la cererea lui, nu m-am raportat la ce ar mai fi putut. Avem schița terenurilor, din nou, eu asta întreb. Există acum această posibilitate? Nu le este de înscrisă și eu am vrut să mă uit la chestia. Pentru că, de regulă, am făcut servitut, știu ce înseamnă servitute, o valoare are drumul, care are acces la drumul, în speța noastră, drumul județean, și o valoare are drumul mult mai mică a celui care solicită. Iar în cazul în care ar fi făcut un schimb cu Gloria Bersa, cu domnul Fediuc, aceștia puteau foarte bine să solicite în schimb o suprafață de teren și da, îi acordau drept de servitute. Nici un act de dispoziție asupra terenului nu se putea face fără întabulare și nu se putea face fără servitute. Un drum de 500 de metri pătrați, e o suprafață. 500 de metri pătrați vorbim de o anumită suprafață. Ca să pasă așa, ar fi trebuit ca din terenul ăsta domnul Samuilă sau domnul Popovici care solicită să dea probabil la schimb undeva la 1500 de metri pătrați ca să echivaleze. Mă refer ca să faci un schimb, nu cu noi ca și oate, ci cu o persoană fizică sau o societate. Cum am înțeles, dar dacă el are posibilitatea legală să solicite servitutea, de ce credeți la oate? La urmă, interesul fiecărei persoane este... Aici am vrut să ajung, pentru că e ușor să ceri de la oate un oate atât de binevoitor, da, care vrea să-ți dea degeaba. Ca așa că noi suntem atât de buni, că uite, îi dăm omului degeaba. M-am studiat și alte cazuri, unde s-au judecat ani de zile tot așa, pentru un teren din curtea unei grădinițe. Bun, într-un final că i-au acordat. Dar la fel, în schimb, unor anumite obligații. Pentru că articolul 759 din Codul Civil specifică că noi putem impune anumite obligații pentru că noi să-i dăm acest drum de servitute. Așadar, o să propun un amendament. În caz de... Bun, deci nu ne-l vin de nou acum. Ca lățimea de 6 metri, având în vedere că acolo vorbim de un teren extravilan și nu se poate construi, să micșorăm la dimensiunea de 3 metri jumătate acest drum de servitute. Și al doilea amendament o să fie să impunem o anumită obligație pentru utilizarea acestui drum. Aici o stabilește, nu știu cum se calculează aceste obligații, la un evaluator sau cine trebuie să facă. Ați vorbit de 759. 759. 759. Prin actul de constituire se pot impune sarcini în sarcina proprietarului fondului aservit, adică noi, anumite obligații pentru asigurarea uzului și utilității fondului dominant, adică deci nu, obligațiile nu sunt, nu se poate... Acolo a spus că trebuie o poartă. Cine suportă cheltuielile? Cel care trebuie să-și exercite dreptul de trecere. De folosință. Bun, acolo v-am zis, e un stâlp, dacă se dă 6 metri, e cam până în stâlp drumul ăla. E un nuc care vine chiar pe suprafața drumului. Mai acolo, după nu. Facem o curbă. Cred că, da, e ceva forțat și asta vreau să mă întreb, să spuneți dacă cineva din Consiliul Local, e evident cine că a părăsit sala, ar trebui să abțină că e un conflict de interes. Da, era conflict de interes. Da, să abține de la ce? De la vot. Da, a votat? Păi nu, pentru că noi așa cu cetățenii și din ședință, ca să nu bată la ochi... Trebuia spus, este un conflict de interese, cum ai fost Consiliul Local. Păi,
O mai fost cerul. Că noi despre asta vorbim. Vorbim sub proprii interese. Noi facem hârtirile că cerem, noi suntem beneficiarii. Asta se întâmplă la Horgești. Ca să știe toată lumea. Nu am înțeles și conflict de interese există. Acum, dacă vorbim strict legal, nu există la ora asta un conflict de interese. Adică o să existe viitor. Păi, haideți să ne gândim. Există un conflict de interese? Nu. Hai, acum să gândim strict legal. Domnul Democ, mai aveți? Da, deci am propus două amendamente, da? Deci, dăm lățime de 3,5 metri. În caz trece, nu că... Că avea să ducă până acolo, nu zici cu bucăria prăpată. Dacă intră cu un utilaj mare, ce face? Cu un utilaj mare, să vă spune. Lică pe elicopter? Cât are discul? Cât are discul? Depinde, că pentru utilajul e mare, sunt la 4 metri și. Cât are să mă răzoare? Dar spune combina. Combina are 6 metri, ce faci cu aia? 6, 5, 50. Cum intră? Puneți la problemă. Da, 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 ce avea obiect. Până atâta timp cât omul nu are voie să-l folosească. Și drumul era. Poftim, domnul Bogdan. Da, un piculeț. Hai să vorbim pe rând ca să... Nu știu, domnul Bogdan. Nu știu. Nu? Ei află acum. Nu știu. Mai fost cerul. Tot în conținut. Nu știu. Deci să zic... Păi, dacă știi, să vorbească. Dacă nu, să tacă pe veci. Știți cum e? Ca la căsătorie. Cine are ceva de spus să spună, dacă nu, să tacă. Păi, vedeți, păi, noi nu ne asumăm, știi ăla, dar nu ne-am, dar nu cum să zic eu. Ați văzut două amendamente. Haideți, vă rog, ca să pot să-l notez. Te-am spus, 3,5 metri drumul. Da. Și stabilim împreună o... obligație. O obligație pentru cel care se va folosi de drumul, de servinit. Se va aproba prin, prin Consiliul Local, da? Dar propune o obligație, o plată, chirii, o... Vă referiți la o plată, obligația, exact. Da? La... O plată am văzut să facă să, să, în alte, nu știu, Târgu Mureș sau nu știu unde, să plătea o taxă lunară, chiar de folosirea drumului. Eu nu am găsit explicație legală. Am văzut într-adevăr într-o hotărâre de a viza un teren proprietate privată. Și atunci acel teren proprietate privată, eu, hotărârea mi s-a părut destul de stranie, eu, dacă stabilește o taxă, automat nu mai este servitut, este închiriere, este concesiune, este orice, dar nu servitute. Dar, interesează un amendament, până la urmă, dacă mai dorește cineva, așa să dăm degeaba. Nu mai dorește, domnul. Puneți la vot și... Spuneți la vot primul amendament, cel cu lățimea dreptului de servitude. Drumului. Cine este pentru? Deci amendamentul vizează reducerea de... Amendamentul ăsta este în condițiile în care dumneavoastră treceți proiectul. Că eu aș, eu ar trebui să nu treacă proiectul și să găsește, poate să găsește altă soluție. Da, da. Amendamentele se votează anterior proiectului, că puteți situația de... Puteți să votați împotriva proiectului, nu neapărat. Corect. Votul împotriva pentru amendament. Avem două pentru, da? Împotrivă. 1, 2, 3, 4. Domnul Bogdan a fost împotriva amendamentului? Nu, eu sunt împotriva... Păi nu, din vorbim de amendament. Haideți să fim atenți ca să nu pierdem timp. Păi amendamentul de lățime de la 6 la 3,5. Păi, vă spuneți să vedeți. Deci împotriva, haideți să vedem. Am avut 3. Am avut domnul Costică Mitică, domnul Crețu și domnul Codreanu, da? Abțineri. Și doamna Savin atunci. Și restul se presupun abțineri, da? Da. 13. Nu, dar nu mai vreau și nu. Am lăsat. Al doilea amendament, cel prin care se solicită instituirea unei plăți pentru instituirea servituții. Deci pentru. Pentru. Un vot. Împotrivă. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, împotrivă. Și abține 8 până la, până la 13 diferențe. 5. Acum puneți la voi proiectul în forma inițială, prezentată.
Cine este de acord pentru proiectul care... Pentru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pentru sau... Pentru. 8 pentru, da? Domnul primar, de ce influențați consiliul? Nu, dar bă, domnul, nu a spus nicio idee. Dar haideți, dar poate voia să voteze împotrivă. Mă iertați, domnul. Păi, dar ce facem aici? Influențăm oamenii? Forțăm? Păi asta ați făcut acum. Pentru că nu vorbiți de asta, că nu ați făcut nici vorbiți. Nu se înțelege. Erau 7 voturi pentru și l-ați influențat și l-ați forțat să ridice. Să știți că votul putem să-l facem și nominal. Legea ne prevede ca fiecare consiliar. Pentru, da? Păi nominal. Ați făcut prostie, dar acum am gata, ce ați făcut? Ei, iar mare prostie au mai făcut. Domnul Crețu. Eu ridicam mâna sus, cumva. Crețu. Domnul Crețu, pentru, da? Domnul Dancă. Împotrivă. Împotrivă. Domnul Codreanu. Pentru. Pentru. Domnul Damo. Împotrivă. Domnul Bogdan. Împotrivă. Domnul Boboc. Pentru, pentru, pentru. Ce se mai judecăm? Pe unul tot îi dăm drumul. Domnul Bătnaru. Domnul Prisecaru. Pentru. Domnul Brânceanu. Împotrivă. Împotrivă, da? Da. Domnul Costică Mitică. Domnul Tufescu. Abținere. Nu, vreau să mai vină și alții care vor trebui să treacă. Domnul Dudolică. Cum să vină după asta, sigur că da. Deci avem, avem așa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 voturi pentru urmă. Domnul Tufescu, dacă are omul în drept? Domnule, să-i stabilească instanțe. Legitor domnul Crețu, o poziție meritabilă. Deci avem 8 pentru, 1, 2, 3 voturi împotrivă și o abținere. Mai simțiți și ironii, domnul Dan, cred că... Avem, trebuie majoritatea calificată pentru... Asta e schimbul cu stația, la legionul? Nu vreau să jignesc, sincer. Aveam un răspuns. Stătea pe lin. Urât tare. Da, pe nu mai că ajungi în interiorul la conduție. Așa, ajungi. Așa, nu vă rog, trecem la proiectul numărul 4. Proiect de hotărâri privind aprobarea, privind modificarea inventarului bunurilor aparținând domeniului public a Comunii Horgeș. Da, o să vă prezint pe scurt, a tăut la mapă toate documentele pe care au stat la baza inițierii acestui proiect de hotărâre. Vă rugăm, vă rugăm, valabil pentru tot. Nu ne interesează? În care, în urma măsurătorilor făcute, deci noi am, conform hotărârii de buget, am alocat o anumită sumă, s-o știți, 135.000 de lei, pentru reabilitarea centrului comunitar, vehicului sediu al primării. În momentul când am demarat procedurile pentru a iniția proiectul respectiv, ne-am lovit de o problemă pe care o trebuie să o rezolvăm neadată în timp. Adică nu mi s-a cerut, extras de carte funciară. Durere am realizat că vechiul sediu al primăriei, cât și parcul care încojoară vechiul și cât și blocurile care sunt în domeniul privat al comunei, nu sunt intabulate. Și atunci am luat decizia ca să facem intabularea acestor imobile, nu neapărat pentru să le facem pe toate în aceeași două cărți, e clasă de carte funciară separat pentru că unul este în domeniul public și unul în domeniul privat. E vorba de blocuri. Și atunci am proces la efectuarea acestor măsurători. În urma măsurătorii, proprietății, limitelor de proprietăți pe care le-am făcut, a ieșit diferență în inventarul domeniului public din ceea ce aveam noi înscris. Aveți la mapă toate astea,
Plus, hai la mergerea, dacă să fii problemă, te dă o mână. Față de ceea ce s-a găsit la în momentul măsurătorii în teren. De aceea venim în fața noastră cu proiectul de hotărâre pentru a modifica bunurile, inventarul bunurilor domeniului public cu situația existentă pentru a putea da drumul la efectuarea de cărți funciare pentru demararea proiectului respectiv. Și aici v-am rămas dator în momentul când am făcut rectificarea la proiectul de hotărâre numărul 2, în care am pus de ce luăm cele 48.000 de lei de la cultură, religie, deci vin de la centrul comunitar, întrucât timpul efectiv până la sfârșitul anului nu ne mai dă posibilitatea să facem și execuție. Să facem numai partea de proiectare și avizare. Mulțumesc! Da, dacă aveți ceva de întrebat, eu am chemat-o pe doamna ingineră, vă rugăm să vă pun de specialitate, ca să-mi poate să răspunde. Atunci supunem la vot proiectul de... Cine este pentru? Ei, ne mulțumesc, abțineri, împotrivă. O abținere, da? La mulți îmi dăm de muncă. Da, la mulți. Mulțumim, doamna Angel. E mai mare. E mai mare. Trece la punctul numărul 5. Atenție un pic, vă rugăm. Proiect de hotărâri privind aprobarea cotizației la platforma Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Salvezare de Bacău. E scăzută. Ok, da. Deci, da. Bun, în vedere că anual s-a stabilit în Naga ADIS, cât și în Naga ADIP, cuantumul cotizațiilor în funcție de numărul de locuitori, ați primit în mapele dumneavoastră și raportul de specialitate, care s-a la bază emiterea acestui proiect de hotărâre. Chiar subliniat, pentru comunele cu o populație între 5.000 și 10.000 de locuitori, așa cum suntem noi, suma este de 6.000 de lei și pentru anul 2019. Pe urmare, vin cu propunerea de aprobare a acestei cotizații, așa cum este prezentat în proiectul de hotărâre. Mai aveți? Nu mai aveți. Vă rugăm să vă spus acum, domnul Dămoc. Altcineva? Aveți cuvântul, domnule. Dacă să îl întreb pe domnul primar sau pe doamna viceprimar, că și ea ne reprezintă în ADIS, nu? Ce a făcut această asociație pentru ca noi de la 1 iulie, conform legii, să asigurăm colectare selectivă la Horgești? Lasă colectivă, aia... Selectivă. Deci noi acum, la momentul ăsta, la Horgești, da? Deci, oricum de 3 ani nu se respectă legea. Da. Și cetățenii plătesc degeaba. Dar de la 1 iulie, toate comunitățile sunt obligate să colecteze selectiv. Păi. Noi nu avem nici măcar... Pentru o debat, ziceți, considerați dumneavoastră că plătesc degeaba cetățenii comunii în Horgești? Pentru că sunt cetățeni care n-au măcar trebuie să facă 500 de metri de noi, nu-l duc. Așa. Da? Pentru că n-au pubelă. Pentru că îi tarifăm la cost de pubelă și n-au pubelă. Simple. Bun, am să vă răspund. 3 ani de zile, repet același lucru. În adevăr, de la 3 iulie, legea spune că se va face
colectarea selectivă a deșeurilor. Noi am luat câteva măsuri pentru implementarea acestei solicitări sau reglementări legale. Am suplimentat de către societatea care se ocupă la ora actuală urma solicitării noastre cu Eurocontainere, în care vor fi amplasate. Culmea este că am primit Eurocontainere de aceeași culoare, să zice, nu, din vorba de culoare și așa, în care am luat decizia împreună cu doamna viceprimar de a scrie pe ele cu vopsea, că altfel nu există altă posibilitate. Deci să spunem carton, eu știu, sticlă sau ce mai trebuie. Na, na. Deci asta ar fi... Aia înseamnă că o să vină două mașini să ia gunoiul după aia? Cel puțin două. Nu, cel puțin două. Dacă cetățenii comunii Horgeni nu face depunerea selectivă. Dacă vor este așa. Asta este. Dacă nu vom suporta rigorile legii în care... Ne-a tot adis. Da. Conform acelui regulament care l-am aprobat noi, da, de modul cum se conectează, nu prevedea ca tubele să fie culori diferite peste tot de așa. Adică nouă ni se aduce ce au pe stoc sau cum? Noi am solicitat firma de colectare și transport suplimentarea pentru a putea desfășura, conform reglementărilor care intră în vigoare cu 1 iulie, a colectarea selectivă a deșeurilor. Dumnealor ne-au pus la ce au ei la dispoziție. La concesiune rămân. Nu, licitația nu este ținută nici la ora actuală, la ora când discutăm astăzi, 31 iulie 2019, nu este încheiată procedura de licitație. Nu putem să știm. Dumnealor au venit pentru că sunt anumite reglementări să le putem. S-ar putea să nu câștige și să le ia în momentul respectiv, dar asta nu putem gândi ce se poate întâmpla în momentul când ar avea loc licitație. Deci asta vă pot răspunde la urmă. Eu am făcut o statistică cu toate promisiunile și toate termenele, da, care le-ați dat când vă primi cetățenii în comunii Borgești cu Bele. Mai auzi cu noi, dați un termen ca să pun acolo. Da, termenul este în momentul efectuării licitației, de care nu pot da un termen pe care pot să știu eu când se face licitația. Deci, în momentul respectiv... Trebuie să știți, sunteți reprezentatul la ADIS. Nu trebuie să te exprimați, reprezentați la ADIS. Da, da. ADIS-ul este o asociație între... Că știm tot lucrurile mai și ADIS-ul, nu mai vreau să... Păi, dar ADIS și la ADIS ce să solicit la ADIS? ADIS-ul nu este cel care are pubelii, nu are... M-ați înțeles dumneavoastră? Păi, ai spus că din cauza licitației n-avem pubele, nu de asta n-avem pubele? Păi nu, trebuie să știm noi nimic, știi ADIS-ul tot. Ba da, n-ați înțeles ce zice. Așa este, nu înțelegem niciodată. Răspundeți dumneavoastră, domnul Dancu, poftim. Păi e răspunsul, nu vreau să știi prea mult. Asta vreau să vă spun. Nu-i dăm cotizanță și ADIS-ul-i treaba lui. Păi, dacă ați răspuns dumneavoastră, atunci m-ați dat. Simplu, fără menajare. Mulțumesc. Bine, mai dorești cineva? Atunci supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotriva? Abține. Domnul Dancă, împotriva sau abține? Împotriva. Și abținem, mă avem, da? Trecem la punctul numărul 6. Întrebări și vă rog că-ți fost schifa cu voi. Eu am o întrebare. Primul, Boboc. Domnul primar, din tot întreabă ce se zice din comunul la noi, să face asfaltul ăsta pe bucățării, deci până la niște unghi și de acolo, la 90 toamnă, când? Și cum e? Aveam o propunere, o să se facă pe un singur fir ca să folosească cetățenii comunii de acolo, de la capăt, până la Horcești. Și apoi firul 2 se facă al doilea. Așa nu se, da, nu se bucură nimeni, da, de lucrare. Dacă mergeți la Bacău, vedeți mod de lucrare. Mai este un șantier. Da. Da. Stai o oră. Am atâta de lucru. Nu atâta, mă am dat. Altcineva. Domnul Tufescu, poftiți. Ce-ți mai scrie? Domnul Dudurică. Pune ce-i călare, domnule. Alo! Domnul Tufescu, sunt de acum.
A, noi a ridicat mâna primii și exact nu ne-a văzut. Stați, domnul profesor. Greu, domnul secretar, mai uitați-o dumneavoastră, domnul. Domnul profesor, nu vă grăbiți tot acolo ajunge. Eu și cu Daniel. La urmă. Da, nu, nu, ce să vă grăbiți. Dar nu ascultă, dar nu ascultă nimeni. Mă rog frumos, stimat persoana care are la cuvântul. Aici înseamnă că se începe să miște și trebuie să se scuie. Și acum să trecem și ceva lucruri. Critici acum. Nu critici, nu. Știți că până la urmă criticile sunt constructive. E constructive, așa e. Poate puteți să-mi răspundeți când începeți dotarea școlilor cu acele calculatoare și materiale pe care le-am solicitat. La în zona Răcătău, Bazga, Răcătău de jos, când nu începeți reabilitarea abuliților, am văzut că doar într-o parte s-au realizat niște lucrări, mai ok, așa? Și sunt oameni care, deși am văzut că la unii s-a rezolvat problema, mai sunt oameni care solicită, nu au posibilități, să cumva să-i ajutar să aibă acces din tot și către drumul județean, unde s-au început lucrările, cu bulgul vostru. Pentru referitor la drumul județean, da? Zilele, da, s-a zis poate și în curte cu o problemă, da, cu ce da. Au ei posibilitate. Da. Cam atât. Bine. Mulțumim, domnul Trufescu. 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 Gândești la trufe, a? La trufe, da. Are cuvântul doamna Sare. Are ce are cuvântul. Are ce are cuvântul. Cu dumitare, domn Costel. Da, domnule, ea e primul. Ai așa priorități? Da, da. Trebuie solicitat de către beneficiar. Nu au solicitat, nu au făcut nicio solicitare. Da, da. Da, o să ajungem acolo. Da? Mai aveți ceva? Domnul Budnar, poftiți! Da, domnul, mulțumesc! O, da, pai, mai problema de la ventilă, domnul primar. Da. Nu fă la nicio măsură, am făcut eu de trecut. Proiectul cu ulițele comunale pentru asfaltare. N-am mai auzit nimic de el. Da, 6 km. Și grădinița Răcătău, cu avizile constați. Da. Deci aici să mă întreba pentru că am discutat și în Marele sau... Noi toți sperăm, da. Bine, mai aveți ceva, nu? Atât, domnul, mulțumesc. Bine, mulțumesc și eu, domnul Bogdan. Păi are pensia fiscală. Cine? Lasă-l. Dar l-ai sărit iar pe poștaș. Are pensia fiscală. Nu mai e pensia lumea fiscală. Dar oare pe care? De asta facem. Deci noi am avut o șef de post femeie aici, nu? Domnul Gigeau? Nu. Fost femeie? Nu a fost șef. Era politist în cadrul... Eu merg pe ideea că femeile n-au ce căuta, domnule, în conducere. Am avut-o pe Carmen Dan, frumoasa Carmen, o secretară de comună, care o a dus, a văzut în cealaltă. Dacă l-aude doamna turcana lui, nu-l dă afară din parte. Cine? Da, a venit un șef femei. Poate asta vrea. Doar la turcana. Dar nici n-a votat. Ce face? Dar nici n-a votat. Nu? Nu. Dar ce treabă are cu noi, cu primăria? Nu, nu, lasă să-l încerc, ajunge. Asta e introducerea, răbdare. Pe ulița mea. Deci au fost niște altercații între două persoane cu pușcării degeaba, 4 ani de zile. Tot ăla a luat două cruci din cimitir și le-a pus una în gard la mine și una într-un copac. Rudă de-a mea. Și m-am dus la doamna Carmen Dan, la doamna care era aici la poliție. Și era ziua de 8 martie. Deci, domnule, nu e aici că e ziua de 8 martie și e liberă. Că trebuie să... Că am chemat pe cineva de la poliție să vină să vadă crucile alea acolo. Că aia e profanare din morminte. Vorba de Adrian Bogdan, vreau să-ți mă zic ce știm, dar zici că nu. Are monstru acolo, domnule, are și monstrul lor. Și m-am dus la poliție, nu, domnul Bogdan, dumneavoastră trebuie să faceți o plângere. Și a făcut o plângere la Buhoci.
aparținând din Bucovce. Așa de deștepți au fost ăștia de a împărțit. Deci nu mai sunt comuna să fie comună, să aibă șef de post, domnul, cum era înainte, știi? Ați văzut ce s-a întâmplat acum în țara asta, că buhuri toată, toată lumea cu ceea ce s-a, din cauza asta. Plus de asta, eu n-am văzut un polițai într-o noapte. Deci se facă razi, domne, se facea razi. Dar de la 4 nu mai lucrează, domne. Ba, aia este. Vedeți, la 4 nu mai, nu mai prins ca și în primărie. Nu mai prins nimeni. Salariile sunt mici, pensiile sunt mici. Da, da. E tot sigur că am fost. Când eram primar, făceam pază și... Trebuie să vâneze permis. La Nănești. Nu, trebuie să vâneze permis. La Nănești. Da. Pusesem paznici de comună, care îi plăteam. Unul făcăleț și domnul secretar știe. Acum nimic, nici orazi, nici primar, nici șefri mari, nimic absolut. Comuna este a nimănui. De-aia am ajuns în situația care suntem acum, să știți. Pentru că nu se ia niște măsuri, că eu am venit aici. Domnul Celu, ia-și mă și dumitare, odată, noapte, ieri, vezi dacă sunt aprinse bieturile. A, nu te-am văzut. În 3 ani de zile nu te-am văzut. Dacă nu te a fost cine să mă. Păi da, păi da, mă. Dacă nu vrei să bântuiți pe unii, să nu ai bun, dar concret n-am înțeles, n-am notat nimic, sincer nu ne-am notat. Concret care este, păi nu vă faceți treaba, aia este concret. De Carmen Dan să scriu aici? Da, nu scriu cine mi-a voie. Bun. Hai, vă răspund. Scriu poliție ca să știu ce să vă răspund. Așa, așa vorbim. Vorbesc degeaba. Ați văzut să faceți bară un metru liniar de șans cu zare. L-am propus și cum să fac zarele alea. Nimic. A venit cu propunerea să faceți de la stații până la deal, la median. Deci, cine a venit? Tancă sau Dămoc a venit cu ideea asta. Cu idei, dar amendament și așa se face așa cu idei, avem toți. Idei. Păi, dar ce idei? Ce vrei să faci? Dați ajutorul social și meseria și în contul ajutorului social îți face idale. Continuăm de unde ați lăsat dumneavoastră, domnul Ionuță, da? Dar mai aveți ceva? Eu oricum am făcut să știu. Nu, dar n-am zis dumneavoastră, din domnul Ionuță, continuăm de unde ori mai bun. Se vede, deci șanțurile când au fost dalate nu s-a rupt. Deci se vede, apa se duce, se scurge, știi? Am zis să faci podul ăsta la intrare, la primărie. Este a treia oară când vin. Și am spus, cât e greu, domnule, că ai buldul ăsta care nu face nimic. Și știți ce a făcut buldul? Ai fost prin comună să vezi? Normal că mă duc. Da, ai văzut pământul scos de la Neamțe pe acolo în poartă? De două luni de zile, sau de trei luni de zile, că burienile sunt de un metru pe terenul. Gata, conversit, nu mai este pământ. Nu mai este, păi da, conversit. Noua arhitectură de la Burgești. De-aia zic, trebuie să mai mergi să vezi în comună ce se întâmplă. Am fost până la Răcători și pe partea stângă și pe dreapta. Zoanele sunt pline de bălării. Nu ne băgați prin așa așa, domn Bogdan. Am iași curat. Luam amendă dacă... A, la dumneavoastră acolo, sus, scutem. Bine, mulțumesc, domnul Bogdan. Atât, nu. Aveți cuvântul domnul Prisăcar. Spune, domnul Prisăcar. Avem o solicitare de la o persoană din Galier, domnul Radu. Deci la dânsul acolo tot timpul se schimbă becul și se arde din cauza că lampa este foarte veche. Are scurs. Deci tot timpul, deci are, cred că mai bine de un an, a făcut cerere și la Ion, Ionul l-a trimis către primărie. Nu are, deci nu a făcut nimeni niciodată. Am explicat și eu omului despre vorba. Să schimbăm lampa acolo, ca să nu-ți mai fie probleme. Doar atât am avut de spus astăzi. Domnul Dămoc, poftim. Plecând de la ideea domnului Bogdan, e foarte... Impresia e că Horgești e o comună fără stăpân și asta nu numai de mandatul ăsta, e de mai mult timp situația asta. Și când era domnul Bogdan? Știți că atunci poate era mai bine, eram copil cei drept. A, da. Vedeați alte lucrurile. Poate. Și asta e posibil, dar ce aș vrea domnul primar să vă rog și chiar insist ca până la ședința viitoare, să ne prezentați o statistică, să solicitați o statistică cu numărul de apeluri care merg din comuna Horgești la 112 și cam pe ce cazuri. Nu de multe, că am văzut iar niște persoane internate pe la urgență, tot, deci la bătăile sunt la ordinea zilei la Horgești. Mame, tineri avem, slavă Domnului, nu știu, chiar trebuie văzut. Mizeria e de nedescris, am fost... pe malul lacului la Răcăciune, acolo zona aia e jale, ce e acolo, deci
la plecăciune acolo. Așa. Și chiar cred că ar fi interesant să ne prezentați Consiliul Local o astfel de statistică. Poate, nu știu, cu timp de intervenție, cu cazul, cu ce se întâmplă, bănuiesc că se poate afla așa ceva. Bănuiesc că suntem undeva în top, la fel ca și la cazul de ajutoare sociale, unde suntem pe locul 1, ca și comunitate de județ, după, bine, ca și comună, pe primul loc e Moinești. Nu primim premii? Păi, probabil să primim un premiu, că asta e o tradiție la noi, să fim considerată o comună de asistat social și de bețivi și de bătăuși, că cam așa suntem cu toți. Să ne prestați situația la zi cu apă canal, dacă s-a dat drumul la licitație. Vorba aia, am aprobat niște bani și ar fi păcat să se fie amândat ceva. Să ne spuneți când se vor monta acele locuri de joacă în curțile grădinițelor și școlilor. S-au luat tuburile astea, stau aici în fața stației, e stricat privirea ăștia al domnului Crețu. Ce s-au acolo? Dacă tot le-am luat, hai să ne apucăm de treabă, că podul ăla de la Tabarcea, tot zic de el, de vă 2 ani, hai, nimic. Și să-mi spuneți situația la zi cu proiectul de taxe și impozite, care i-a aprobat la fel de la începutul anului și era vorba ca de la 1 iulie să se intre în folosință. Atât, mulțumesc. Bine, domnul Costică, aveți coșuri de astea de gunoi, să montați 2-3 coșuri la stația de autobuz și pe partea stângă și pe partea dreaptă, poate, ori să arunce cutiile alea de beri, toate pieturile, să nu le mai dea în șanță. Părerea mea, și alții, mai scriți acolo, găsiți să spun. Poate o să reușim, dacă nu, nu, asta este, ce să le facem. Altceva nu, ei iau băutură de la magazine, beau acolo și pomă în șanță. Dacă ar fi coș de gunoi, mă gândesc că poate nu mai arunca în șanță. Mă gândesc eu. Atât. Bine, mulțumesc. Dacă mai dorește cineva, dacă nu, dăm cuvântul lui domnul primar să vă zic. Haideți să începem să vedem asfaltul. Da, păreri, am auzit diferite păreri, că era bine așa, era bine așa. Până la urmă, noi suntem în cadrul de față beneficiari acestui drum județean. Exact. Nu suntem nici proiectanți, nu suntem nici cei care investesc banii, nu suntem nici executanți. Noi avem o discuție, atât eu cât și doamna viceprimar, zilnic, cred că avem discuții cu executantul. Ni s-au dat anumite asigurări, dar în funcție și de timpul probabil. Domnul primar, nu din cred principiu. Eu, așa sunt eu mai necredit, da, nu domnul. Cred eu că executantul s-a dus la tot, dar regătă un coace cu asfalt. Deci dumneavoastră nu credeți treaba. Credeți că aveți... Acum dumneavoastră trăiți ca și mai nu numai dumneavoastră. Dar numai mai sunt, mai opriți-vă, m-ascultați un pic. Păi dacă nu mă lăsați să vă răspund. Toată lumea crede, pentru faptul că eu am fost, dar acum eu vă pot jura și doamna vicei la fel. Că n-am avut nicio influență asupra modalității de unde începe lucrarea aceasta. Și au vrut construcții. Deci, da, poți doamna vicei frumos. Deci n-au venit pe teren. Am mers pe teren și au arătat unde trebuie să facă podețele. Trebuie pornit de la Hogești către Răcătău. Urtenii, de către dânsii. Da, primul podeț venea făcut, că încă venea. Da. Vine făcut, unde e stâna, adică casa. Aici, acum mergeți prin Mărăscu. După aceea vine unul la câteva sute de metri mai încolo și încă unul și apoi la Domnul. Și următoarele. Înțelegerea a fost de aici, deja am sunat la cei care lucrează pământul ca să, că o să trebuiască să... schimbe puțin cursul, fac o colitoare. Și pe aici intra ușor pe la Sorina, celelalte două terenurile sunt, le lucrează de fapt Costelul Nuț și le-a dat acceptul, a zis să-și treiere grâul și apoi ne dă acceptul să se treacă prin bucata lui pe acolo. Și după aceea am vorbit construcția așa.
când toată podețile aceea, ați văzut cum le toarnă. O lună de zile nu e voie să circule pe ele. Nu vor să pună din două bucăți pentru că nu mai e rezistența aceea și de aceea fac. Dacă ei începeau de la Horgeș, trebuiau să facă acele podețe, că altceva nu puteau lucra, și stagna lucrarea o lună de zile, nu făceau nimic. Și atunci au zis așa, începem dinspre Răcătău, unde nu trebuie atâtea podețe, în același timp face podețe. Și ați văzut că n-au mințit, pentru că ei deja cu lucrarea sunt la Răcătău și cu podețele sunt la Dondo. Termină acum, toarnă podețul de la Dondo, se mută și vin pe astea alte care sunt între Sohodor și Horgești. Ăsta a fost singur motiv, nici ei n-au avut alt interes, în afară de aceasta. Chiar ieri eram acolo, că s-au făcut curățenie la pod, la Galer și la Regea, acolo în intersecție, și a venit doamna directoare de la drumuri, era și executantul, era și dirigintele de șantier, și era o discuție între ei. Și executantul a zis, la cum merg lucrările, la sfârșit, până la sfârșitul lunii august, toarnă asfalt până la Regea, la ieșire din Regea, și toarnă asfalt și imediat aduce echipa să înceapă șanțurile, Rigole. Iar în continuare, cât se toarnă aici asfalt, pentru că e alt utilaj pentru asfalt, ei merg cu decopertarea înspre Horgești. Și dacă lucrurile merg ca în prezent și nu e toate regulă, până la sfârșitul, până în toamnă, ca să zic că e sfârșitul lunii octombrie, se face asfaltarea până la Horgești. Total. Urmează ca, la sfârșit, ca anul viitor, în primăvară, să definitiveze cu ce mai este. Dar toarnă și ultimul strat de asfalt, care e de 4 cm, că o să fie unul de 7, unul de 8 și unul de 4, până în iarna aceasta, pentru că dacă nu-l toarnă, din cauza zăpezii, se strică materialul și când o să se facă, o să se dea cu material antidrapant, aceeași situație. Deci nu este problema așa cum, logic vorbind, dar... Bine, domnul primar, vă mulțumesc! Deci, rămâne asta o mâzgăleală, cipii la Horgești pe aici, la noi este de calitate. Iese, să știi. Păi așa, așa și este, să știi. Da, noi nu putem hotărâi. O, Piculet, atent ce vă spun eu. Treaba lor. Iată, vă spun și eu, deci doamna vice, vă dat, pentru că a fost majoritatea în teren dumneavoastră cu problemele pe care le avem acolo. Deci, în concluzie, noi la proiectan nu avem ce să-i cerim. De exemplu, și aici o să răspund și cu drumul de acces către domnul Trufescu, să-i răspund la domnul Trufescu. Așa. Problema este în felul următor. Nu vă pot spune, la început, când s-au pornit, câte telefoane am primit atât eu cât și doamna viceprimar cu podurile. Doamne, toată lumea se poate poduri. Doamne, ne strică podurile, ne strică toate. S-au dus și doamna, m-am dus și eu, știți cum e, am bătut și eu ca dumneavoastră, vorbeam și facem pentru, să-l întreb și eu pe dirigent. Domnul, stați liniștit, facem rigole și facem pod, dar nu pod de acum dacă facem arc, facem o placă de acces în gospodării. Oamenii vor ceva așa. Provizoriu acum. Nu așa, atenție, nu fac provizorii. Problema este că noi am avut cazul de ieri. Noi am avut cazul de ieri în care chiar ne-a sunat doamna, și nu ascundim, doamna Alexandrescu ne-a sunat, au fost utilajele acolo. N-a solicitat în primul fază drum de acces pentru că ei au obligația. Da. Întreabă pe toată lumea, pe toți proprietarii, întreabă dacă... Nu, și ne-au solicitat exact asta cu bolul. Și noi am intervenit la constructor, la diriginții, chiar foarte, foarte cooperanți în privința asta. A totul la mult. Deci, unii nu se poate interveni, venim noi, adică, dar culmea este că chiar asta i-am zis, doamna Ilea. Dar au fost utilajele acolo. Deci, de exemplu, a fost, e casa doamnei Iulia, după ce e casa... Lualaru, sunt dincolo, alături la... Și mătrunelul, după cum eram acolo, a zis, să mă faci și a zis, nu, că eu n-am mașină, mie nu... Deci ați înțeles? Ați înțeles, dar așa a zis și doamna. Mi-a zis că eu nu vrea să-i fac deci, el, ei fac căi de acces așa cum merge. Și eu am atins, dacă mă credeți, am spart opa. Că vă zice ceva, păi și la mata, păi dacă da, eu nu spun, tu nu pot întâmpu ce la urcă, asta e situația. Deci ca să trebuie niște lucruri pe care trebuie să le acceptăm. Referitor la asta, dați mi referitor la asta, deci încă o dată revenim. Deci amănunte vă spus, doamna viceprima, nu noi am stabilit. Deci pur și simplu, ei au stabilit modalitatea și ei stabilesc exact în funcție de meteo și toate utilaje. Acum, dacă ne dați voi, noi apreciem chestia asta că este o firmă serioasă și o firmă dotată cu utilaje. Că sunt locuri în care s-au început, dar... Că-ți hăți câte un pic, așa, adică, cum să vă spun eu? Într-adevăr,
Este destul, alții zice că pârzii compactoarele cele și deranjează, bă, oameni buni, păi ce să facem? Dar la noi știți cum e, rău e când e da și când nu se face, ce nu se face. Ca să se mai înțeleagă, podețe la intrare în curțile oamenilor sunt trecute în proiectul 152 de podețe. Acutați un pic. Și sunt prinse că au întrebat mulți dacă le fac, sunt 252, este posibil de când s-a făcut proiectarea și au luat în calcul cele 250 de podețe să mai fi, ca să mai fie acelea nu sunt luate în calcul, dar modificări și la proiect au mai făcut. Că, de exemplu, dacă proiectantul nu a luat în calcul că un podeț, cum e cel de spre Recea cu Sovodorul, proiectantul a dat ca fi în regulă, când au intrat ei acum și au văzut, nu e în regulă. Și atunci ieri a venit proiectantul, a verificat și a constatat că nu e în regulă și îl strică și pe acela, da? Și acolo o să fie, deci la începutul lucrării, când s-a făcut proiectarea, nu era trecut că trebuie schimbat. Acum e chestia asta, acolo unde este biserica, pe o sală de la reprezentare, drumul, ulița care se intersectează cu drumul județean, acolo trebuie o regulă clar, că ei au săpat, au făcut șanț, trec așa, deci, deschide, dar acolo sigur o să fie trebuie. Noi venim. Noi venim în ajutorul dumnealor, la solicitări, că trebuie tăiat copaci, nu mă mai spun că deși mi-o tăiat copaci, multe lucruri. E cu galeriu, ești curățător. Multe lucruri pe care ne-am lovit noi. Adică, crengile respectiv vin pe domeniul public, oameni buni, ei trebuie să deagă cutilaj, sunt multe lucruri. Nu ne dau voie cu pământul, cu depărtarea pământului, sunt atâtea lucruri pe care ne-am lovit, încât... Domnul serios! Domnul primar, apropo de copaci. Da. Deci băieții la Renel se plâng aici, în zona asta, eu am o fază care îmi cade mereu, că am trei faze. Sunt, iese multe vegetații care atinge fir la la vântul. S-a spus că nu, au spus că e obligația noastră a primării să facem curățenie. Ok. Nu știu, eu n-aș crezi chestia asta. Nici eu nu i-am crezut. Nici eu nu i-am crezut și le-am spus că e obligația lor. Văd că nu se face, aia e ideea. Trebuie pus în funcție. Da, păi da, am terminat cu partea, cu asfaltul. Am terminat, cred că ne-am lămurit cu asfaltul. Așa, și cu căliile de acces. Așa, dosarea cu calculatoare. Cum să nu avem bani? Doar nu e alocat banii, trebuie să găsim achiziționăm. Da, trebuie să cheltuim. Așa, drumul acces la cimitir, a zis doamna. Nu, mai ales da, zona Răcătău. Zona Răcătău, baza... A, bag, cu balastarea. Balastarea. Păi, bun, da. Nu când începe. Noi suntem noi am început balastarea, am situația exact, e un montaj cu dumnealor. Mai au încă o 300, aproape de 400 de metri cub de adus de balast. La Răcătău? De adus în contractul pe care îl avem. Doamna, vicii, hotărăști, v-am mai spus. Unii și cum? Unii mai este de făcut. Pe contract de balastare am întâmpinat, trebuie să recunoaștem unele recunoaște cu firma. Recunoaștem. Le-am făcut și scris, au venit foarte greu, au venit cu materialul, nu au venit cu greder. Au venit cu greder, nu aveau materialul. Că mai avem ore și la greder, mai avem și de adus balast. În contract e prevăzut, e termen 2 luni și asta înseamnă la, parcă pe 2 luni. Deja e o lună de zile. Deci omul e termen, că am vrut să le zilem contractul. Nu avem motiv care ar face motiv. Concret, ajungeți și în ce perioadă? Da. Păi, estimați. Deci, eu n-am vorbit niciodată de mașinile. Eu am avut ieri, am primit la... De reabilitarea drumurilor cetățeni care au... tarlarele și au drumurile de acces, ce obțin în tabla podului acolo, sunt foarte proaste. Tabla podului unde? Greder, v-am zis, avem ore și o să venim cu grederul acolo. Deci, au fost în tarnă, au fost grederul, au fost în tarnă. A fost în tarnă. Deci eu cât eu când am spus la timpul respectiv. Am înțeles, a fost în tarnă. Unii am avut solicitări. Mai avem câteva locuri cu grederul. Recunoaște că mai avem, asta vreau să spun. Știu. Acces la cimitir, da, să ne solicite domnii de la Biserica Baptistă și am zis că când vine să ajungem acolo și să amenajăm și drumul respectiv. Câteva mașini de piață care am zis că facem chestia asta. Am zis atunci și ne respectăm. Dar vreau să vină și o inițiativă și de la dumnealor. Deci ne trezăm vorba dumneavoastră că o să vină următorul moș și ne trezăm cu oricum, că n-am făcut nimic de la anterior. Dar din partea lor nimic. Nimic, n-au venit cu nimic. La domnul Bunaru, la vintilă, da, noi am discutat cu cei de la firma care tot strică, firma care se ocupă, cu podurile astea, cu cimentuite, cu ferbeton și toate chestia astea, și am zis să mai ducem acolo. Da, eu personal am vorbit cu cei de la ANIP, am făcut și o adresă scrisă, ai în care, răspuns, da, am răspuns, în care ei sunt în procedură de licitație și vor să facă podul respectiv.
dar noi am zis că până atunci să ducem, am vorbit cu cei de la, de la firma de la drumuri, să, și așa duc podurile alea în răpâri. Am zis, hai să o ducem acolo ca să-i dăm un pic de, de rezistență cu, așa. Proiectul de uliță, proiectul pe uliță, n-am abandonat cele două proiecte, ulițele și cu care n-au trecut, ulițele și cu dotarea căminului. L-am depus ca, ca idee la CNI, așteptăm să vedem fonduri, dacă există fonduri pentru realizarea lor. Grădinița Răcătău, suntem în stadiu de avizare. Sunt destul de... La un aviz, două, ce aviz? Nu, avizul le-am obținut. Suntem în obținerea avizului de la Consiliul Județean, avizului de structură. Ultimul? Da. Apoi să dăm drumul la autorizația de construcție. Problema este, care vă pune și vorbesc în modul cel mai serios și cel mai direct, este că începe anul școlar, nu știm cum dăm drumul la execuție. Consiliul Județean? Nu, o să discutăm cu cei de la DSP și cu cei de la... Un piculeț, nu. Hai să încerc, nu ținem așa drastic, că nu facem nimic dacă poate. Nu, dar ce probleme am avut, doamnă? Eu știu chestia asta, pentru că de asta încercăm să le așezăm. Ori discutăm cu cei de la DSP să ne dea încă un an de zile și să amânăm execuția așa, pentru că obligatoriu nu se poate face. Ori dacă nu, dacă inspectoratul, și asta legat de inspectoratul școlar, mâine am o întâlnire la inspectoratul școlar, în care dacă ne dă voie, din punct de vedere legal, discutăm din punct de vedere legal, dacă ne dă voie ca grădinița să se desfășoare în două schimburi. Dacă nu, inspectoratul spune legea, spune că nu se desfășoară activitatea, trebuie să mergem la DSP și să cerem clemențe pentru încă un an. Pentru... Inițial v-ați spus planul de școlarizare a obiectului. Da. Inspectoratul hotărăște. Dar care părinte își duce copilul? O să fie discuție, în discuții. După amiază la grădiniță, doar nu, în primul noastră. Eu sunt de acord cu dumneavoastră, aici. Dar legea, nici, eu, în primul rând, legal. Nici nu trebuia să luați în calcul ideea asta. Și atunci și pace. Prima cu DSP-ul? Păi, asta zic. Și hai. Mai îngădui una. Eu încerc cu ambele locuri. Nu și-i aduci copiii mici la grădiniță, trebuie să după amiază. Și să-i aduci doar Răcătorul aici, că e o singură grădiniță. Nici nu-mi cape discuție. Și acolo, ca să-l aducem, mai avem și o altă variantă de obținerea unui microbuz. Deci, da, da. Nu, domnul Bogdan, noi am scris poliție. Polițist au fost, vin, o să mai vină. Și nu mai vin femei. Nu știu, nu știu, nu, da, nu depinde de noi dacă poate. Vin femei sau nu vin. Nu, asta e problema. Nu, asta e o problemă. Nu cred că asta, eu cred că 8 martie sărbătorim ziua tuturor femeilor. Bănuiesc în postul respectiv, existau și bărbați care puteau să intervină, nu puteau să intervină doamna, da. Puteau să intervină colegii de sex masculin. În fine, din punctul nostru de vedere, cred că știți că poliția nu mai este subordonată primăriei, deci noi suntem într-o colaborare. Noi suntem într-o relație de colaborare. Așa? Băi nu, zic că bănuiesc că înainte de 89 a fost subordonată. Atunci era altă treabă. Altă viață, care v-ați zică. Așa? Când dădeai telefon, venea și comandantul dacă era nevoie. Ok. Cu buldoz, ziceți dumneavoastră că pământul, o să luăm pământul respectiv, știu că l-am scos de acolo, dar... Acela este pentru tâs pe ulița la Pizuț, pentru că s-au pus piețe mari, trebuie pus pământul, ca l-avem deja. Cu lampă, într-adevăr, domnul Pisecar, ați mai ridicat problema la Radu. Noi am schimbat becul, dar știți cum n-am schimbat lampa, deci trebuie schimbată lampa. Dar n-aveam lampile. Problema este să vedem... cum modalitatea de să nu fie altceva, problemă pe circuit. Așa. Să vină la domnul Dămoc, statistică la 112. Da, noi o să facem o solicitare la cei de la 112, nu știu cât, da. O să ne punem la dispoziție. Dacă vor fi secretizate. Da, dacă așa, nu o să... Că sunt fel de fel de solicitări și am mai văzut o remarcă ironică, dar nu. Că la ora 4 nu lucrează nimeni. Eu, din păcate, nu vreau să nu mă vedeți, dar, din păcate, mai circul și noaptea, na, eu fiind brunet, mă văd mai greu noaptea, așa, eu m-am întâlnit cu poliția noaptea. Culmea e, deci, încă o dată, m-am oprit în circulație, m-am întâlnit la ora 12 noaptea, m-am oprit prin circulație. Există patrule, dacă vreți să vă intereseze, dacă vreți să discutați cu secția 8 poliției, nu facem noi, există patrule pentru cei de la secția 8, care îi dumneavoastră stabilesc traseul, ora și toate lucrurile. Da. De 3 ani de zile am propus, bă, ăștia
trebuie adus și în fața Consiliului Local să raporteze și ei. De ce? De ce? Polițiștii să vină. Îi invităm, domnul. Păi da, trebuie invitat. Trebuie invitat, dar l-ați invitat, vă dați să-mi dau o ședință. Uite, îl invităm. Dacă îți întoarce spatele... Îl invităm ce îi raporteze nou. Nu, domnule, Consiliul Local. Nu, bai, dar de ce? E plătit de toată lumea. El. Păi Consiliul Local, invitați-l Consiliul Local, solicitați dumneavoastră consilierii, vă invităm și invităm. Păi dar eu cum, dar cum să-i cer eu un raport unui polițist dacă el nu-i mai subordonat mie? Concret, domnul Bogdan. Vorbiți, dumneavoastră cedează așa? Trebuie să știi să vorbești frumos a, cu ei. Ai văzut că n-a știut să vorbească frumos cu fata aia? Da, polițiștii. Facem legătură. Da, nu, dar facem legătură pentru că o să ajungă țara asta a nimănui. Și noi suntem vinovați. Da, da, de jos până sus, de sus în jos. Cum zice dumneavoastră? Exact. Da, cum zice dumneavoastră? Mi-a culpa atunci dacă... Eu, într-adevăr, îi dureros ceea ce s-a întâmplat, dar nu mă consider vinovat. Erau altfel trebuie, altfel se puteau probleme. Cum zice dumneavoastră? Apă și canal, da. M-am bătut niciodată că se vorbim. Dar și ne baga în seamă. Și ne baga în seamă pe noi. Vreți să mă mai ascultați? Nu ne-a băgat nimeni în seamă de la revoluție. Vreți să mă mai ascultați? Sau se pare că nu mă dăm domnul de mocă și nu sunt interesat de problemele? Culmea este că dumnealui au ascultat și problemele ridicate de ceilalți consilieri, dar acum nu vreți dumneavoastră. Apă și canal, dosarul este depus la AFIR Iași, n-am primit ok-ul pentru validare, pentru dat drumul la procedura de licitație pentru execuție. Așa, bun, tuburile, de adevăr, am luat un pic fața acolo la suntem pe domeniul public până la urmă. Indiferent cum așa, noi suntem în curs de achiziționare a unor furci și a unei lame pentru, adică o, zicem, nu lame, o cupă pentru trapezoidală, ca să fiu mai explicit cum mă pricep eu la toate chestiile astea, pentru șanturi, pentru furci care putem să le luăm tuburile respective. Deci n-am avut la buldo, că n-am încăput banii respectivi și am solicitat firmei respective, am făcut deja notificare, am făcut achiziția, așteptăm să ajungă dumnealor, ne-au spus că undeva 5-6 august ajung cele două, pentru a le putea lua de acolo, că altfel nu le putem mișca de acolo, pur și simplu, nu avem cum, dacă nu avem furcile respective. Așa. Montat locuri de joacă, da. Deci, noi am vrea să ne montăm, dar ideea este următoare. Țin să vă aduc la cunoștință că am făcut achiziția, am făcut chiar și contract urmând ca, nu știu, am să mă întreb pe doamna contabilă dacă s-a făcut plata garanției de bună practică, garanție de lucru, pentru cele trei grupuri sanitare, Horgeș și Sohodor. Eu am zis în momentul respectiv când se va lucra, atâta timp cât se va lucra în curtea la grădinița de la Horgeș sau și la grădinița de la Sohodor, nu și-are rost locurile alea de joacă. Ar trebui, așa zic eu, părerea mea. Ar trebui întâi să terminăm lucrul respectiv cu șantier și după aia să le putem monta. La școală, la Recea, sincer și la Răcătău, mă ia frica să le montez. De ce? La porțile care există, nu dă nicio siguranță. Nu există nicio cameră de supraveghere care se bată în zonă? Ba da. Așa, la podul la Tabarcea, de ce dumneavoastră? Da, noi avem în plan podul de la Tabarcea, nu zicem nu. Problema este, știți cum, o să ajungem și acolo. Sunt lucruri pe care ne-au dat un piculeț, de exemplu, noi de două zile, dau un exemplu, echipa de servire este la pod la Galeb, în care trăim copacii așa pentru că va veni pintenarea, dau, pun niște betoane acolo, dumnealor, întăresc. În care au venit cu solicitarea la noi să facem curățenii în aval și în amonte pentru și acolo eu mă refer acum în momentul de față. Deci ca două zile. Și sunt destul de... Da. Bun. Da, am înțeles. Situația la zi impozit de taxe. Da, eu țin să vă aduc. Nu se face la ora actuală online, dar se face pe calculator. Deci ca o modificare... A, știați asta, nu? Deci dumneavoastră vreți online, nu?
Asta prevedea proiect. Am înțeles. Da, nu este. Deci, din câte știu eu, la ora actuală, nu se poate face plata un an. Sau fiecare era calculatorii noi, s-a luat? Nu. Bun. Și dacă mai există întrebare, programul pentru 15 ani. Da, imediat îți spun. Păi n-ați ridicat-o, asta e supus. Hai să răspund. Coșul de gunoi la stație, da, e o idee foarte bună, domnul secretar. A, nu, interesant. Așa? Da, mai. Așa? O să vedem, mai sunt coșul, domnul Vicinu, în magazin, să remontăm de-a stânga. Poate, revin și eu cu același poate și subliniez cu două rinii, poate vor vedea coșurile și o să pună resturile pe care rămân. Pentru data de 15 august. Coșul și imediat, dacă tot vine acolo și o să fie... Revin, da. Revin, într-adevăr, chiar dacă ne ridicat, batul la cunoștință, pe data de 15 august se va organiza ziua comunei. Fanfară, va veni și fanfară, da, domnul? Da. Noi am fost atenți la solicitările cetățenilor și am venit și fanfară, ca și cap de o afiș, dacă vă interesează, dar după aceea s-ar putea să prețesc, surpriza, va veni Raul, ca și cap de afiș. M-a întrebat cineva cine e ăsta, la, uite, că care au cântat undeva cum era, în fine. Dacă nu știm, da. La ce echipă joacă? Și am zis ce se mereșița. Așa am zis ceva. Hai să facem o glumă, ca să zicem un timp. Așa. Programul va începe la ora 14 până în 20, undeva după aia bal seara. Cum să vă spun eu? Premierea va fi... Premierea și... 2:30, da? Da, da. Cam în jur de 2:30. Premierea avem 7... familii care îndeplinesc condițiile de da, pentru cei 50 de ani de căsătorie și n-am centralizat încă, dar se mai atune, da, așa, destul și avem, pe bucuria noastră, avem rezultate foarte frumoase la învățătură, la bacaloriat și la admitere. Deci spre mândria noastră. Copiii care au învățat matematica cu Bogdan. Da, chiar toți au specificat treaba asta. Toți au specificat treaba asta. Nu e nicio problemă. Haideți să nu... Până la unul meritul lor, bravo lor. Avem copii între 9 cu medii la bacalaureat, între medii și 10, 9 și 10 și avem câțiva. Deci trebuie să ne considerăm că mă zic cineva, sunteți pregătiți cu bugetul pentru... Și am zis, asta este, n-avem ce face, asta este chiar cu mândrie. Spunem că avem, într-adevăr, copii care ne fac să fim mândri. Aș repeta acum, ne amintesc de fraza care a spus-o, să vină să ne ia banii. Să vină să ne ia banii. Deci, vin să vă ia banii. Nouă! Nouă, mă refer nouă, n-am zis așa, niciodată n-am zis. De multe ori vorbesc în echipă, număr de echipă și de obicei nu sunt angajații noștri, nu zic sunt angajații mei, niciodată. Poate lăvoriți mulți dintre ei să se ducă la facultăți care ar putea să fie angajați când termină la primărie, pentru că salariile sunt destul de bune și o să fie nevoie de tineri care învățăm. Da, va face timpul de generație, normal. S-au înscris la facultate și pe contabilitate și pe IT și pe drept. Da, sunt deja înscris la facultate, asta este... Asta este o mândrie pentru noi, ne mândrim și cu lucruri frumoase. La casa 5 ani. Nu. Pleacă de la grădiniță. Nu, domnul. Acolo pleacă formarea. Sau chiar din familie, domnul. Acestea fiind zise, vă mulțumim și vă așteptăm pe data de 15 august, cu cât mai, cu cât eu aș vrea să fie tot consiliul local, ar fi frumos să fim acolo. Să mediatizați și prin niște afișe. Da, o să facem și afișe, da, chiar am avut o întâlnire, da, au fost. O să facem și afișe, cred că luni am discutat astăzi cu cel care se ocupă cu spectacolul. Cred că luni o să fim în poziția afișelor și o să le mediatizăm și, pentru că eu vă fac invitația în mod de public, în data de 15 august, orele 14:30, în median, să fim alături, măcar cel puțin pentru decernarea premiilor copiilor noștri, iar după aia cine vrea să rămână cu drag, și la celelalte evenimente care se desfășoară în ziua respectivă. O declarăm închisă. Eu așa zic, eu din punctul meu de vedere. Mulțumesc de participare.